Vă salut, dragi privitori! Bine ați venit la cea de-a 68-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guțu, profesor universitar și astăzi vom vorbi în special despre ceea ce se petrece pe arena internațională, după care vom reveni în spațiul nostru românesc, mă refer la România și Republica Moldova. Sigur că evenimentele care s-au întâmplat pe parcursul ultimei săptămâni au atras atenția tuturor, inclusiv atenția dumneavoastră. Astăzi se împlinește exact o săptămână de când în catedrala San Pedro, pe fundalul frescei Botezul lui Isus, a avut loc o întâlnire bilaterală. Volodymyr Zelensky, Donald Trump, ambii președinți, au discutat preț de 15 minute, așezați pe două scaune, sub această cupolă venerabilă care este Catedrala San Pedro, la Vatican, cu ocazia funerariilor Papei Francisc. Această întâlnire și mai cu seamă poza pe care a realizat-o șeful cabinetului prezidențial al lui Volodymyr Zelensky, domnul Ermak, va intra în istorie și cu adevărat a însemnat începutul unei răsturnări de situație în tot ceea ce înseamnă aprecierea de către Donald Trump a războiului de agresiune a Rusiei dus împotriva Ucrainei. Deci, întâlnirea sau discuția a avut loc fără traducător, cel de-al treilea scaun, așa cum s-a clarificat mai târziu presa internațională, era prevăzut pentru traducător. Volodymyr Zelensky a refuzat serviciile traducătorului și a vorbit unul la unul cu Donald Trump. Despre ce au vorbit, mulți pretind a cunoaște conținutul acelei discuții. Eu cred că ea nu va fi clară până la sfârșit, dar ceea ce s-a întâmplat ulterior, desigur că a schimbat mersul lucrurilor în tot ceea ce înseamnă percepția lui Donald Trump asupra rolului pe care îl are Rusia criminală, teroristă, fascistă în acest război. Exact la 2 ore după ce a vorbit cu Volodymyr Zelensky, Trump a publicat pe rețelele sale de socializare un prim mesaj pe parcursul celor aproape 100 de zile de cadență Trump 2, prin care, într-un fel sau altul, acuza regimul de la Kremlin de faptul că nu își dorește pace și posibil că încearcă să-l ducă de nas pe Donald Trump. Au urmat și alte exprimări ale lui Donald Trump, atât în interviurile sale pe care le acordă practic zilnic pentru presa americană și cea internațională la Casa Albă, aproximativ 4 sau 5, chiar 5 deja exprimări de acest gen, care schimbă perspectiva evaluării de către Donald Trump a acestui război și se pare că încet, încet trece de partea lui Volodymyr Zelensky și a Ucrainei și este iritat, profund iritat de faptul că Rusia nu doar că dorește pace, ci și-a intensificat atacurile asupra populației civile, pentru că Trump a dezavuat atacurile asupra Kievului, care au avut loc la 24 aprilie, apoi ceea ce a făcut pe parcursul săptămânii pascale și mă refer la atacarea țintelor civile, au murit oameni, chiar și astăzi Odessa a fost atacată, a murit o familie, un cuplu la Odessa. În noaptea aceasta 170 de drone au atacat Ucraina în varii direcții și varii localități și 6 rachete Iskander, deci au lovit cu o balistică și toată această furie a lui Putin se pare că l-a convins pe Donald Trump că de fapt regimul de la Kremlin nu dorește cu adevărat încetarea focului, chiar dacă, atenție, Putin sau Putinul colectiv sau cel care se dă drept Vladimir Putin a chemat la încetarea focului pentru 3 zile, 7, 8 și 9 mai, perioada în care el va avea delegații și va celebra cea de-a 80-a aniversare a învingerii sau a victoriei
Uniunii Sovietice în așa zisul Marele Război pentru apărarea patriei. Știți că de-a lungul anilor propaganda sovietică a scos cumva din uz termenul cel de-al doilea război mondial și l-a înlocuit prin Marele Război pentru apărarea patriei. Toate manualele de istorie utilizau anume acest termen și el a fost inoculat în mințile oamenilor care locuiau pe teritoriul URSS. Dar să știți că acest fenomen pe nume paradă sau povedobesie, ceea ce în limba rusă ar însemna un fel de satanism victorios, da? Satanism victorios care se declanșează în Rusia de 9 mai în această perioadă, s-a osificat în timpul dominației lui Putin din anul 2000 încoace, iar așa zis panglica lui Sfântului Gheorghe, care nu are absolut nimic în comun cu cel de-al doilea război mondial, este glorificată și a constituit un element al unui marketing politic foarte agresiv, lansat tot de regimul de la Kremlin. Ei, iată că regimul de la Kremlin, în persoana acestui Putin sau pseudo-Putin, a solicitat încetarea focului, la care Volodymyr Zelensky a reacționat și a spus de ce această încetare a focului să nu fie deodată pentru 30 de zile și să începem tratativele pentru o pace durabilă. Desigur că Kremlinul a refuzat prin vocea lui Lavrov, prin vocea lui Peskov, care sunt de fapt propagandiștii Kremlinului, nu altceva. Lavrov nu este un ministru de externe, el este șeful pe propaganda kremlineză pe dimensiunea internațională, iar Peskov este un mincinos, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, care de fapt de fiecare dată spune minciuni și atunci când Peskov afirmă ceva, trebuie să ne gândim la contrariul. Putin s-a speriat că de 9 mai ucrainenii pot să atace Piața Roșie și Putin va avea oaspeți înalți la această paradă. În primul rând, liderul chinez, Xi Jinping, va fi acolo. Modi, liderul indian, a refuzat să vină pentru că are probleme cu relațiile sale cu Pakistanul, India cu Pakistanul, deoarece a avut loc un act terorist împotriva unui autobuz plin de turiști, în care au murit acești turiști și de o săptămână deja India și Pakistanul se amenință reciproc cu utilizarea arme nucleare în declanșarea unui adevărat conflict militar, deci Modi nu va veni, nici Viktor Orban, premierul Ungariei, nu va veni la această paradă, nu știm care este motivul, dar premierul Slovaciei, prietenul lui Putin și admiratorul lui Putin, Fico, va fi la această paradă și toți liderii statelor Asiei Centrale, liderii statelor care au fost în trecut republici surori în fosta Uniune Sovietică. De-aia e de înțeles că Kremlinul se teme de o eventuală atacă a Ucrainei asupra Pieței Roșii cu drone și cu arme pe care ucrainenii le au deja, sunt arme de proprie producție. Chiar la începutul războiului, când Ucraina avea puține drone și puțin armament, chiar de la începutul războiului, Ucraina în primele luni a demonstrat că unele drone pot ajunge deasupra Kremlinului, deasupra Moscovei. Vă imaginați acum, Ucraina deja are vreo 4 tipuri de arme, ceva combinații între dronă și rachete pe care liber le poate expedia deasupra Pieței Roșii. Eu cred că acest lucru totuși nu se va întâmpla, dar Putin oricum se teme. În toată această cacelma, Kremlinul mai este disperat și dintr-o altă cauză. Astă noapte, în noaptea aceasta, a fost semnat acordul pentru exploatarea minereurilor rare pe teritoriul Ucrainei între Statele Unite ale Americii și Ucraina. În sfârșit s-a ajuns la un numitor comun și vreau să vă aduc la cunoștință că acest numitor comun a fost obținut inclusiv prin insistența diplomației ucrainene. Eu sunt admirativă de felul în care Ucraina a dus aceste negocieri și tratative, chiar după acel neplăcut incident în biroul oval unde Vance și Trump l-au atacat pe Zelensky. Apropo, Vance vreo 4-5 zile n-a fost în preajma lui Trump, inclusiv în perioada întâlnirii lui Trump cu Zelensky. Iată de ce nu a avut această influență nefastă, neofascistă asupra lui Trump și Trump a putut singur, de unul singur, să aprecieze, să evalueze discuțiile și argumentele lui Volodymyr Zelensky în cadrul acestei întâlniri de 15 minute, care se pare că a schimbat totalmente viziunea lui Trump asupra ceea ce trebuie să facă, mai ales ceea ce trebuie să facă.
Iată că rușii sunt nemulțumiți de faptul că Ucraina a încheiat într-un sfârșit acest acord, pentru că rușii își dau foarte bine seama că în cazul dat, Statele Unite, practic, asigură garanțiile de securitate pentru Ucraina și Statele Unite va continua să furnizeze arme Ucrainei. Deja astăzi Trump a semnat primul acord de vânzare-cumpărare, de vânzare către Ucraina a armelor americane în valoare de 50 de milioane de dolari. Este foarte puțin la prima etapă, dar primul pas contează. În toată această caneva de relații internaționale și de influență a administrației Trump II asupra întregii lumi, desigur contează cele 100 zile de administrație Trump II. Trump a făcut o mare întâlnire practic electorală în fața colegilor săi din Partidul Republican, exact cum mai afirma anterior, spunea că rolul său este extraordinar, că el a făcut tot posibilul pentru ca lucrurile să avanseze în Statele Unite și trebuie să-i dăm cezarului ce este a cezarului. În Statele Unite ale Americii, practic ceea ce a realizat Trump bun sau în viziunea lui bun, el a stopat migrația de către Mexic, migrația legală din Mexic către Statele Unite, cu 90% a diminuat această migrație, pentru că dacă dumneavoastră cunoașteți ce se întâmplă la frontiera SUA și Mexic, știți foarte bine că există o rețea criminală prin care mafiotă unii se îmbogățesc și este vorba și de partea mexicană și de cea americană, pe seama acestor oameni nenorociți care vor să vină în Statele Unite ale Americii, deoarece este o terra grata, un pământ promițător și fug de sărăcie, fug de boli, fug de criminalitate, pentru că în Mexic criminalitatea este foarte înaltă. Păi uite, ceea ce a realizat Trump cu adevărat pe interiorul SUA este diminuarea acestei migrații ilegale și a obținut lucrul ăsta prin presiuni extrem de mari asupra Mexicului, pentru că a dislocat la frontiera cu Mexicul unități militare cu foarte mult armament și a spus că va începe să bombardeze aceste tuneluri prin care se face legătura sau prin care sunt conduși migranții ilegali din Mexic către Statele Unite ale Americii. Cât privește economia, astăzi aflăm că în Statele Unite economia a înregistrat o scădere pe fonul tuturor acestor taxe vamale pe care Trump le-a introdus. Apropo, aceste taxe vamale pe care el le-a anunțat furtunos ceva timp în urmă, au început să cunoască un recul, adică Trump a făcut un pas înapoi și a început să anuleze aceste taxe pentru producția de automobile, pentru producția de gadgeturi digitale și așa mai departe. Deci, oricum, Trump se retrage din toate aceste inițiative, puțin câte puțin. El pune aceasta pe seama talentului său de a negocia. După cum v-am spus în trecut, nu cred în acest talent. Cumva haotic se desfășoară toate aceste inițiative, dar să vedem ce se mai întâmplă în anturajul lui Trump. Exact așa cum vă spuneam, Musk și-a anunțat deja retragerea din administrația Trump II. Dacă țineți minte, chiar în primele zile de când Trump a venit la putere, în edițiile mele v-am vorbit de faptul că oamenii bogați, precum este Musk, nu se vor putea menține pentru o perioadă foarte mare în preajma unui alt om bogat, care pe lângă toate cele mai este și președintele Statelor Unite ale Americii. După ce a înregistrat căderi spectaculoase a companiei sale Tesla, iată că Musk deja își anunță că se va retrage din administrația Trump II. Atenție, am să dau citire unor cifre. Deci, ceea ce a făcut Musk prin concedierea foarte mulți funcționari din toate instituțiile statului, inclusiv a instituțiilor coercitive, mă refer la Pentagon, FBI, CIA și așa mai departe. Deci, el a făcut o economie de 50 de miliarde de dolari. Atenție, 50 de miliarde de dolari. Iar deficitul bugetar federal constituie 2000 de miliarde de dolari. Repet, Musk a asigurat o economie de 50 de miliarde de dolari, dar deficitul federal în Statele Unite ale Americii este de 2000 miliarde de dolari. Acum se cere să adresăm o întrebare. A meritat acest efort al lui Musk să fie realizat, pentru că deficitul
bugetar federal rămâne oricum foarte, foarte mare și de fapt retragerea lui Musk din administrația Trump 2 este o recunoaștere a impotenței sale ca manager, ca evaluator, ca om de afaceri care și-a imaginat că instituțiile statului american pot fi conduse așa, dintr-un click pe care îl dai stând la laptop sau la telefonul mobil. Pe fonul hotărârilor, deciziilor lui Trump de ultima oră, a expunerilor sale, putem trage o concluzie foarte importantă și anume că Trump a pierdut mult timp. I-au trebuit 100 de zile ca să înțeleagă faptul că adevăratul criminal agresor este Putin, că Ucraina trebuie ajutată, de parcă el lucrul ăsta nu l-avea pus pe tapet în fața lui. În fiecare zi, instituțiile sale de informație și de inteligență cu siguranță l-au informat despre tot ce se întâmplă și cum se întâmplă. Oricum, asta nu i-a diminuat apucăturile sale de narcisist. El spune că dacă el ar fi fost președinte, nu s-ar fi întâmplat niciun război și, în genere, într-un interviu acordat unei instituții media, a spus că el se amuză pentru faptul că el, Trump, conduce nu doar cu Statele Unite ale Americii, ci cu întreaga lume. Acum să analizăm această expresie. El zice că el conduce cu întreaga lume. Oricât de patetic ar suna această frază, cumva el are dreptate, pentru că Ucraina depinde de deciziile lui Trump, pentru că războiul din Orientul Mijlociu tot în mare parte depinde de deciziile lui Trump, indiferent de consilierii pe care și-a ales, oricum Trump decide în ultimul moment. Ceea ce se va întâmpla între India și Pakistan depinde de Trump, ceea ce se va întâmpla între Rusia și Iran depinde de Trump, ceea cum vor evolua relațiile între China și Statele Unite ale Americii depinde de Trump. Da, doar că sigur că ne jenează această lejeritate cu care Trump afirmă că el conduce cu lumea și cu Statele Unite și că el se amuză în a o face. Probabil că trebuie să fie mai serios. Noi nu asistăm la un show televizat în timpul căruia el trebuie să pară foarte simpatic. Simpatic nu mai e, la 79 de ani, cu siguranță nu mai e și nu poate să-și aroge calitățile sale de mare showman atrăgător pe care le-a avut în tinerețe. Bref, se pare că această administrație Trump 2 și se pare că Trump asigură o cotitură nu prea mare, deci nu trebuie să ne bucurăm prea devreme. Vom vedea cum vor evolua în continuare lucrurile. Faptul că Ucraina și Statele Unite au semnat acest acord de exploatare a minereurilor rare este foarte important. 57 de minereuri vor fi extrase pe teritoriul Ucrainei și în schimbul acestor activități economice, Statele Unite vor asigura livrarea de armament pentru Ucraina și asta contează. Între timp, trecem un pic dincolo, în Rusia fascistă a lui Putin. Deci, așa cum spuneam, e o mare forfot acum pe întreg teritoriul Rusiei. Toți se pregătesc de această pseudo-victorie. De ce spun că este pseudo-victorie? Așa cum v-am spus, parada pe care o pregătește regimul de la Kremlin acum a fost fortificată ca element al memorialisticii sovietice pe timpul mandatelor lui Putin. Iar din acest patos și această victorie satanistă, mișcare victorioasă satanistă, este legată de imaginea lui Putin, de imaginea lui Putin criminal de război, terorist, fascist, fiindcă el își merită absolut toate aceste apelative. Din momentul în care victoria în cel de-al doilea război mondial a fost asigurată în primul rând de ajutorul și lend-lease-ul pe care URSS și Stalin l-au primit din partea Statelor Unite ale Americii, din partea Europei, eforturile lui Churchill sunt bine cunoscute în acest sens. Eu personal am auzit istorii adevărate, povestite de bunicii și unchii mei care au participat în acel război sângeros și care mi-au povestit cum rușii nu le dădeau decât 100 de grame de vodcă și o felie de pâine neagră
și noaptea, având asupra lor planând pericolul să fie omorâți de ofițerii ruși, oricum unchiul meu, bunicul se fofilau, adică pe ascunselea se apropiau de tabăra nemților, iar nemții le dădeau de mâncare, da? Fiindcă ei erau lihniți de foame, iar când începeau luptele, deci ei erau impuși cu puținele arme pe care le aveau să tragă în avioanele și elicopterele care zburau deasupra capetelor lor, chiar dacă ei știau că nu se poate să atingă aceste aparate zburătoare ale nemților, dar ofițerii ruși le țineau pistolul la tâmplă și le spuneau: dacă nu împuși, te împușc eu. Deci asta este realitatea crudă. Toți participanții din fostele republici sovietice, dar și rușii sau pretinși ruși, minoritățile de pe teritoriul Rusiei, au servit drept carne de tun în acest război, pentru că generalii ruși asta au știut să facă, să trimită la moarte sigură oameni pentru a-și asigura pretinsa lor victorie. De fapt, exact aceasta fac și în Ucraina. Nimic nu s-a schimbat în mentalitatea imperială rusească. Rusia a pierdut toate războaiele pe care le-a dus, cel puțin în secolul 20, cu toate că și-a dorit mari victorii. Chiar dacă a câștigat anumite teritorii, de exemplu în războiul cu Finlanda, da, a rămas cu Carelia, rușii nu sunt recunoscuți victorioși în acel război. Același lucru pentru Ucraina. Rusia nu poate fi considerată victorioasă în acest război, chiar dacă a ronțăit și a adjudecat niște teritorii cu prețuri extraordinar de mari de vieți omenești. În fiecare zi, pe linia frontului cad circa 1100-1200, acum înainte erau mai mulți, 1600-2000 pe zi, de ruși care cad în aceste lupte și, așa cum vă spuneam anterior, câmpurile ucrainene, pământurile ucrainene sunt bâcșite de carne de om rusească îngropată în aceste teritorii. Deci, ce a făcut recent Putin zilele acestea? A semnat un decret prin care aeroportul din Volgograd, înainte se numea Stalingrad, a fost redenumit în Stalingrad. Stalingrad ar fi cumva orașul lui Stalin. Deci, practic, regimul lui Putin scoate de sub lăcăți interdicția de a considera regimul stalinist drept un regim criminal, iar Stalin redevine erou care poate fi venerat, sanctificat, gratificat și pot fi ridicate monumente și el poate fi lăudat și așa mai departe. De ce a făcut Putin lucrul ăsta? Să nu se simtă singur, pentru că el fiind un tiran, un fascist, un terorist, un genocidar, deci era cumva singur. Acum l-a scos pe Stalin de la naftalină și el poate avea un companion pe măsură până în ziua în care va dispărea și acesta. Vă garantez că în ziua când va dispărea sau se va schimba regimul de la Kremlin și Putin nu va mai fi acolo, când rușii de sus vor decide schimbarea acestui regim, și poporul se va dezice de el și va zice că nu, dar noi n-am vrut război, noi am vrut pace și așa mai departe. Deci că așa este mentalitatea socială și mai cu seamă mentalitatea rușilor, care mereu au știut să se plieze pe conducătorii lor și să se dezică, dacă trebuie, să se dezică de ideile lor ulterior când se schimbă puterea. Iată că Stalin și-a recăpătat dreptul de a fi erou, este venerat, este glorificat și prin aceste manifestații care au loc pe teritoriul întregii Rusii, se încearcă menținerea acestui popor în starea de post-lobotomie. Deci ce este lobotomia? Lobotomia este o operație pe creier, care presupune blocarea și anihilarea celulelor nervoase care răspund de gândire rațională, trează și așa mai departe. Cumva ar fi transformarea în nebuni, în proști, în idioți a oamenilor, dacă se operează astfel de operații pe creier se fac. Iată că putem spune că în Rusia, regimului kremlinez putinist de astăzi, s-a realizat această lobotomie masivă pe toate creierele oamenilor din Rusia. Mai există și unii care știu să gândească,
cei care apreciază la justa valoare rolul nefast al Rusiei și în acest război de agresiune împotriva Ucrainei, care sunt pentru Ucraina, acei oameni, din păcate, sunt persecutați și sunt, din păcate, sunt arestați, torturați, omorâți prin închisori sau sunt reduși la tăcere și nu îndrăznesc să-și expună gândurile pentru că știu că îi așteaptă moartea sigură. Regimul lui Putin este un regim criminal. Deci este un regim care este capabil să efectueze tortură asupra oamenilor care sunt declarați inamicii săi. Recent, o jurnalistă din Ucraina, Roșcina îi spune, care avea 28 de ani și care investiga crimele de război ale rușilor împotriva ucrainenilor. Ea a fost răpită în anul 2023, răpită de ruși, dusă în închisoare din Taganrog, acolo unde a fost torturată crud, omorâtă. Rușii inițial au refuzat să recunoască faptul că jurnalista Roșina este în prizonieratul lor, dar uitați-vă că recent au hotărât să întoarcă corpul neînsuflețit al jurnalistei Roșina în Ucraina. Acest corp neînsuflețit, după investigații necroptice, s-a constatat că deci i-au fost scoși ochii jurnalistei, creierul și din gât i-a fost scos aparatul care asigură, deci tracheea aceasta care asigură vocea umană. Uitați-vă că rușii, pe lângă faptul că sunt imperialiști, sunt teroriști, sunt neofasciști, ei mai sunt și specialiști în tortură. La Taganrog, în închisoarea din Taganrog, această jurnalistă a fost torturată teribil cu echipamente electrice și atunci, uitați-vă, să analizăm un pic ce au vrut să spună rușii atunci când au întors acest corp, biet corp, ceea ce a rămas din jurnalista Roșina. Ei au vrut să spună că, de fapt, crimele de război ale Rusiei nu trebuie să fie văzute, nu trebuie să te gândești la ele și nu trebuie să vorbești despre ele nimănui. Uitați-vă cât de sălbatic și medieval, inchizițional sună această realitate pe care o practică rușii împotriva inamicilor săi. Să știți că rușii în continuare, și mă refer la militari, ei decapitează prizonieri ucraineni. Până în prezent au fost documentate aproape 900.000 de crime de război pe care rușii le-au comis. Ucrainenii le documentează absolut pe toate, dar vă dați seama că nu toate ajung în acest catastif, pentru că ucrainenii speră că responsabilii pentru acest război, și nu doar Putin, și toți generalii, toți cei care au ordonat bombardamente, care au executat bombardamente, care au construit arme și așa mai departe, vor fi trași la răspundere internațională. Este o realitate foarte cruntă și acum să stăm și să ne gândim cum poate fi sărbătorită o pseudo-victorie, pentru că de acum încolo doar așa o să o numesc, pseudo-victorie în chipurile cel de-al doilea război mondial, când această țară care își arogă victoria din 1945 continuă să comită aceste acte teroriste și genocidare împotriva unui alt popor, cu atât mai mult că acest popor este și el unul slav, este și el un popor ortodox. În țările baltice este interzisă comemorarea datei de 9 mai în calitate de victorie, pretinsă victorie. În țările Uniunii Europene este interzisă comemorarea
acestei victorii rusești, pseudo-victorii rusești. În Statele Unite este interzisă depunerea de flori și comemorarea acestei victorii. Doar în Mongolia se mai permite așa ceva și mongolii o vor face bând cu mâsul lor, dar o vor face în limitele permise de ei și nimeni nu va cunoaște acest lucru. Acum, ce se întâmplă în Republica Moldova? În Republica Moldova nu este interzisă celebrarea acestei pseudo-victorii. Există o hotărâre de Parlament care reglementează zilele de odihnă și de sărbătoare pe teritoriul Republicii Moldova și, din păcate, 9 mai a rămas ca zi a victoriei, chiar dacă nu știm foarte bine că războiul, cel de-al doilea mondial, capitularea Germaniei a fost semnată mai înainte, chiar pe 7 mai, în Franța, după care Stalin a insistat ca această capitulare să fie repetată și a fost repetată deja la Berlin, cu participarea lui Stalin și altor lideri europeni. În Uniunea Sovietică, pe atunci era deja 9 mai, fiindcă capitularea a fost semnată la 23 și câteva minute, deci în Europa era 8 mai. Iată de ce în Europa pe 8 mai se marchează, este marcată, nu este celebrată, este marcată și comemorată ziua victimilor în acel război, războiul 2 mondial, în care au murit foarte mulți oameni și este numită ziua memoriei și ziua armistițiului. La noi, din păcate, în Republica Moldova, ea mai figurează ca ziua victoriei. Și noi știm că liderii partidelor politice pe 9 mai se perindă pe la monumente sovietice și așa mai departe, ceea ce n-ar trebui să existe, pentru că astăzi, această zi a victoriei, de fapt, este egal cu Putin. Ziua victoriei de 9 mai este egal cu regimul lui Putin. Asta trebuie să înțeleagă actuala guvernare și ar trebui să interzică orice manifestare pe data de 9 mai, să fie declarată ilegală și să fie amendate persoane. Nu mai zic de simbolurile, mă refer la această panglică Sfântul Gheorghe, care nu are nicio treabă cu victoria în cel de-al doilea război mondial. Ea pur și simplu a fost marketizată, adică transformată într-un element de marketing politic pe timpul lui Putin. Deci el a făcut lucrul ăsta, pe timpul lui Hrușciov a avut loc o singură paradă, pe timpul lui Brejnev vreo 2 parade de 9 mai, pe timpul lui Elțin tot o paradă sau 2, dar Putin a adus la paroxism acest element de pretinsă memorialistică sovietică și eu cred că el nu trebuie să-și aibă loc în istoria modernă după ce Rusia a făcut ceea ce a făcut cu ucrainenii și cu poporul ucrainean. Să trecem și la realitățile românești. Dragi privitori, începând de mâine, mai cu seamă, românii din Republica Moldova pot vota la alegerile prezidențiale din România. Știți foarte bine care este poziția mea. Nu votați Simion. În genere mă miră cum un fanariot de ăsta din galeriile, un fanatic din galeriile de fotbal a putut să ajungă candidat la prezidențiale și să fie creditat cu încrederea românilor. Eu cred că este un accident al istoriei care va fi uitat foarte curând. Aveți alți candidați cu șanse reale de accede în turul 2, deci este Nicu Șordan, este Crin Antonescu, Elena Lascone. Din ăștia 3 puteți alege cel care vă place. Eu vă spun foarte sincer, nu am urmărit nicio dezbatere electorală pentru că de mult am decis pentru cine voi vota. Eu personal voi vota Nicu Șordan și sper ca el să ajungă președintele României. Este un politician, în primul rând un bun administrator, este un politician rațional și calm, este matematician de profesie și mi-aș dori foarte mult ca această persoană să ajungă în fruntea României, pentru că am toată încrederea, va lua deciziile care trebuie să le ia pentru binele cetățenilor și pentru binele României. Iar noi sperăm că România să continue să fie în galeria statelor civilizate cu lideri adecvați în fruntea țării. Republica Moldova. În Republica Moldova este o acalmie totală. Din păcate, încerc să detașez unele evenimente interesante pe parcursul sărbătorilor pascale, deci nimic nu a avut loc. Totul se învârte în ceea ce se întâmplă în Statele Unite, în Europa și în Ucraina.
a apărut o știre prin care Comisarul European pentru Extindere, doamna Kos, a afirmat că Republica Moldova ar putea fi decuplată de Ucraina în parcursul său european. A spus-o și Eugen Tomac, europarlamentarul, că astfel de discuții se poartă. În același timp, am înțeles că totuși poziția Maiei Sandu, și eu consider că este corectă această poziție a președinției noastre, este ca Republica Moldova să meargă împreună cu Ucraina, pentru că noi suntem solidari cu Ucraina, cu ucrainenii care ne apără. Să știți că ei au fost un scut pentru noi, ne apără și ne permit ca noi să ne putem duce o viață normală, să putem să beneficiem de pace, să putem să ne ducem familiile înainte, să ne ducem o viață de familie normală, să ne bucurăm de prezența copiilor și nepoților, rudelor, prietenilor și așa mai departe. Și mă bucură foarte mult că președinta Maia Sandu a luat această atitudine. În rest, nu prea sunt evenimente demne de atenția noastră, doar că războiul hibrid, desigur că el continuă. Fiți atenți la toate informațiile care sunt difuzate pe rețele de socializare. Vin alegerile parlamentare din toamnă și mai aproape de alegere vă voi spune care este opțiunea mea de vot, pentru că lucrurile se precipită și știți foarte bine că în pofida faptului că Rusia este ocupată cu războiul din Ucraina, cu războiul hibrid din Europa, pentru că a făcut nebunie acum, a atacat sistemul de aprovizionare cu electricitate a Spaniei și Portugaliei, este gata să facă același lucru chiar în inima Europei, pentru că rușii au astfel de capacități, oricum nu va lăsa să treacă pe neobservate alegerile parlamentare din Republica Moldova, pentru că își dorește haos și la noi. Haos. Rusia își dorește haos peste tot. Eu sper că Trump a fost un pic așa scuturat și de contrabalanțele puterii în propria sa țară și mă refer la presă, care rămâne foarte independentă și nu deci absolut nu contenește să publice opinii anti-Trump și asta este foarte bine. Sistemul de justiție, care este și el, face parte din această contrabalanță a puterii și totuși îi atrage atenția lui Trump ce trebuie să facă și ce a făcut incorect. Asta este foarte bine. Și desigur că societatea civilă, pentru că americanii nu dorm, ei știu ce înseamnă libertatea și nu vor precupeți forțele lor pentru a continua să lupte pentru libertate și mai cu seamă libertatea de exprimare. Iar noi, cei de Republica Moldova, trebuie să mergem la vot acum la prezidențiale pentru primul tur. Votați oameni adecvați. După aia va fi și turul 2, vom vota și atunci și desigur că trebuie să ținem minte și să știm să avem încredere în faptul că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru ne va asigura o mântuire, dacă doriți, și o accedere la adevărata libertate, la adevărata civilizație, la adevărata securitate în aceste vremuri tulburi pe care le trăim noi cu dumneavoastră.